Right now, we will begin by having a silent word of prayer. So if you can. Vom începe printr-o rugăciune în taină. Sorry, I forgot I was being translated. 1 second. All right, if we can begin with the silent word of prayer. Vom începe cu rugăciune în taină. Amen. Amin. So on Friday, when I was listening to Elder Tess, Vineri, când ascultam la Elder Tess, ascultam pe I was Elder very Tess, surprised to hear the question that she asked. am fost foarte surprins să aflu întrebarea, să aud întrebarea pe care a pus-o. And that is because it was the same question I was going to ask you. Și asta pentru că este aceeași întrebare pe care vreau să vă întreb pe voi. And that question was, what does it mean to pay homage to the papacy? Și acea întrebare a fost: ce înseamnă să plătești, să oferi So I omagiu don't know how papalității? many of you went back and looked at that study. Nu știu câți dintre voi au mers înapoi și au But we know that studiat acest repetition lucru, deepens the impression. dar știm că repetiția este mama învățăturii. And so we're going to start off this study by answering that question. Așa că vom începe acest studiu prin a răspunde la această întrebare. So what does it look like to pay homage to the papacy? Deci ce înseamnă să plătești oferi omagiu papalității? Before answering this question, I would like to tell you my main focus though. Înainte să începem acest studiu, aș vrea să vă spun Which ceea ce will mă be looking at concentrez. the history of the nativists in the 1800s. Ne vom uita la istoria nativiștilor din anii 1800. By now, I'm sure we've all read the document written by Goldstein. Cu siguranță că până acum am citit documentul de Goldstein On how the Constitution became Christian. despre cum a devenit Constituția creștină. I'm not sure about everyone else, Nu sunt sigur despre toți ceilalți, but when I read this document, I was very surprised. dar atunci când am citit acest document am fost foarte surprins. I was surprised to learn that SDAs were not the only threat to Protestants. Am fost surprins să aflu că adventiștii de ziua a șaptea nu erau singura amenințare pentru protestanți. And actually shocked to see that Catholics were also a threat. Și am fost șocat să aflu că catolicii erau de asemenea o amenințare. The reason I decided to look into this history of the nativists Motivul pentru care am decis să mă uit în această istorie a nativiștilor is because I think it proves and adds evidence to the fact that Catholics were indeed a threat. este pentru că cred că dovedește și adaugă dovezi că And catolicii this chiar erau history is o a amenințare. horrific picture of what it looks like when Protestant America feels threatened. Și această istorie este o imagine perfectă a ce se întâmplă atunci când America protestantă se simte amenințată. So in reviewing this history, we're going to see horrific events. Atunci când recapitulăm această istorie, vom vedea evenimente oribile. And that occurred because of the perceived threat of a group of people. Și asta s-a întâmplat din pricina amenințării percepute a unui So grup de hopefully by oameni. the end of my presentations, Deci sper că până la sfârșitul prezentărilor mele you'll see clearly that indeed Protestants felt threatened by the Catholics. veți vedea într-adevăr că protestanții s-au simțit amenințați de Specifically către the Irish catolici, Catholics. în mod specific de catolicii irlandezi. So there's a quote that we find in volume 5 of the Testimonies. Un citat pe care îl găsim în Mărturii, On page volumul 5. 451. I'm just going to share my screen if I can.
Is it working? 1 second. So, okay. So this is the quote. 1 second. I'm not sure why. Maybe I can't share the quote with you. So we'll just okay, maybe no. Okay. If it doesn't work, that's okay. I just know for myself that I'm a visual learner. Știu că eu sunt And I like to read, not just listen. învăț prin chestii vizuale și îmi place să citesc, nu doar să ascult. So I don't know if you're able to see the quote or not. Nu știu dacă puteți să vedeți citatul sau nu. Tiffany, it's just showing us loading. Is that right? Okay, yeah. It's loading here too. Okay, here we go. So I just want to read the bolded part here in the middle. Vreau să citesc partea It evidențiată. says, when Protestantism shall stretch her hand across the gulf to grasp the hand of the Roman power. Atunci când protestantismul își va întinde mâna deasupra prăpastiei pentru a And then aduce, down pentru a below prinde it says, our country, okay, mâna puterii our romane, country shall repudiate every principle of its constitution as a Protestant and Republican government. iar apoi spune că țara noastră va respinge fiecare principiu al Constituției ca un guvern protestant și republican. So the document on how the Constitution became Christian, Documentul despre cum a devenit Constituția creștină it showed us that it doesn't look like what we might have thought it would look like. ne arată că nu arată așa cum credeam că arată. Protestants don't have some secret alliance with the papacy. Protestanții nu au o alianță secretă cu papalitatea. You know how we have all these different conspiracies where there's secret symbols and handshakes and all of these different things. Avem aceste conspirații în care sunt simboluri secrete și strângeri de mână și toate So when chestiile. reading the document, you see that the Protestant Americans are actually at war essentially with the Catholics. Atunci când citim documentul, putem să vedem că americanii protestanți sunt practic în război cu catolicii. Okay, so we're going to look first at, again, what I said before, that what it looks like for Protestant America to pay homage to the papacy. În primul rând ne vom uita la ce înseamnă ca America protestantă să ofere un We'll omagiu also be papalității. answering how Nu se aude, cred că sunt. Sorry, can you hear me now? How long was it out? Just repeat your last sentence. Okay, so there are 3 questions that we're going to look at today. Sunt 3 întrebări la care ne vom uita astăzi. The first one is, what would it look like for Protestant America to pay homage to the papacy? Primul este cum ar arăta ca America protestantă să plătească un omagiu papalității. How does American history show us that Protestants and Catholics are at enmity with one another? Cum ne arată istoria americană că protestanții și catolicii sunt vrăjmași unul cu celălalt? And who are the nativists and how do they fit into this picture?
Și cine sunt nativiștii și cum se potrivesc în această And by answering these imagine. questions, Și I prin, a believe that răspunde, God's people won't be taken off guard. prin a răspunde la aceste întrebări, cred că poporul lui Dumnezeu nu va fi We have been given luat prin light sent from surprindere. heaven Ne-a fost dată lumina din cer to gain the knowledge we need to avoid paying homage to the papacy in the future. pentru a obține cunoștința de care avem nevoie pentru a evita să plătim omagiu papalității în viitor. So as we know, history is our safeguard. După cum știm, istoria este And a Bible verse este apărătorul that I nostru love to think of is that there's nothing new under the sun. și un verset la care îmi place să mă gândesc este acela care spune că nu este nimic nou sub soare. So we will begin by answering the first question. Vom începe prin a răspunde la prima întrebare. What does it mean Ce înseamnă to pay homage to the papacy? să plătești un omagiu, să aduci un omagiu papalității? Okay. So we're going to look at a quote from Great Controversy. Ne vom uita la un citat And you'll din find it on page 442. Tragedia veacurilor, pagina 442. It is the first paragraph. Este primul paragraf. Is this the right one? Yes. Okay, so I'll begin to read. The lamb-like horns and the dragon voice of the symbol point to a striking contradiction between the professions and the practice of the nation thus represented. Coarnele asemănătoare cu ale unui miel și vocea dragonului indică o contradicție izbitoare între profesiile și practica The națiunii. speaking of the nation is the reprezentate. action of its legislative and judicial authorities. Vorbirea națiunii este acțiunea autorităților sale legislative și judiciare. By such action, it will give the lie to those liberal and peaceful principles which it has put forth as the foundation of its policy. Prin această acțiune va oferi minciuna acelor principii, As we learned from previous studies, minciuna acelor principii pașnice și liberale care au what the fost US întemeiate professes la and what it does is completely fondarea ei. different. Așa cum am învățat în studii precedente, ceea ce susțin Statele Unite și ceea ce So it fac will always este complet profess diferit. that it is a free nation Ei întotdeauna and that vor it upholds peaceful principles, pretinde că sunt o națiune liberă și că susțin principii pașnice, but we know this is a lie. însă știm că acest lucru We este o also minciună. learn from inspiration De asemenea, știm din inspirație that our attention needs to be on the legislative and judicial branches of government. că atenția noastră trebuie să fie asupra ramurilor legislative și And judiciare not ale on the guvernului, power in the executive branch, which is entrusted to the president. și nu la ramura judiciară care este oferită președintelui. Let's continue reading. Haideți să continuăm să citim. Not sure. 1 second. It's
Tiffany, we can't hear you. Sorry, can you hear me? Yeah. Yeah, I can hear you now. Oh, sorry. Okay. We'll start reading. The prediction that it will speak as a dragon and exercise all the power of the first beast plainly foretells a development of the spirit of intolerance and persecution that was manifested by the nations represented by the dragon and the leopard-like beast. Predicția că va vorbi ca un balaur și va exercita toată puterea primei fiare prezice în mod clar o dezvoltare a spiritului de intoleranță și persecuție care a fost manifestată de națiunile reprezentate de balaur și fiare asemănătoare unui leopard. And the statement that the beast with two horns causeth the earth and them that which dwell therein to worship the first beast indicates that the authority of this nation is to be exercised in enforcing some observance which shall be an act of homage to the papacy. Iar afirmația potrivit căreia fiara cu două coarne face ca pământul și pe cei care locuiesc acolo să se închine primei fiare, indică faptul că autoritatea acestei națiuni trebuie exercitată în aplicarea unei respectări care va aduce So the end of this va quote fi un act de tells omagiu al us papalității. De sfârșitul acestui citat ne spune că that when the US enforces some observance, atunci când Statele Unite susțin o anumită supunere, the observance in itself will be an act of homage to the papacy. această supunere în sine va fi un act de omagiu al papalității. So we're going to skip ahead to another paragraph. Deci vom sări la un alt paragraf. This is 446.1 of Great Controversy. Tragedia veacurilor, pagina 446, paragraful 1. So the special characteristics of the beast, and there, no, I don't want to start there. I'm going to start only by changing. It's in the middle of the paragraph. De la jumătatea paragrafului, numai prin schimbare, Only by changing God's law could the papacy exalt itself above God. numai prin schimbarea legii lui Dumnezeu putea papalitatea să se înalțe mai presus de Dumnezeu. Whoever should understandingly keep the law as thus changed would be giving supreme honor to that power by which the change was made. Oricine va păstra cu bună știință legea, așa cum a fost ea schimbată, va da cinste supremă acelei puteri prin care s-a făcut schimbarea. Such an act of obedience to papal laws would be a mark of allegiance to the Pope in the place of God. Un asemenea act de ascultare de legile papale va fi un semn de supunere față de Papa, în locul supunerii Okay, so față de as we Dumnezeu. can see here, Așa cum putem vedea aici, the act of obedience to papal laws actul de supunere față de legile papale would be a mark of allegiance to the papacy. ar fi un semn al supunerii față de So what papalitate. does it mean to pay homage to the papacy? Ce înseamnă să oferi omagiu papalității? Hopefully we can answer this question now. Sper că putem să răspundem acum la această întrebare. If the papacy has changed the law of God, Dacă papalitatea a schimbat legea lui Dumnezeu and you start to observe that law that they changed, și tu începi să te supui acelei legi pe care by el a observing schimbat-o, that law, you will be honoring the power that changed the law. prin a te supune acele legi, tu onorezi puterea care a schimbat acea lege. Therefore, you will be paying homage to the papacy when you observe their law. De aceea tu vei oferi un omagiu papalității atunci când te supui legii lor. Okay, so we answered the first question. Așa, deci am răspuns la prima întrebare.
And we're now going to review briefly the document by Jared Goldstein. Acum vom revizui pe scurt documentul de Jared Goldstein on how the Constitution became Christian. despre cum a devenit Constituția creștină. Okay, there are 3 histories discussed in this document. Sunt 3 istorii discutate în acest document. Okay, so the first history Deci prima istorie, 1863 1863 to the 1900s. până la 1900. We'll just put 1950s here, but it's the late 1940s. Vom pune aici 1950, anii 50. And I believe it's 1979 till our time. Iar apoi avem anii 1979 până în timpul nostru. Okay, throughout these 3 histories, De-a lungul acestor 3 istorii, Jared tells us that there's a perceived threat. Jared spune că există o amenințare pe And care so eu o there's a percep. threat in each of these histories. Deci există o amenințare în fiecare dintre aceste istorii. So this is Protestant America, Aici avem America protestantă, but certain movements within Protestant America. dar sunt anumite mișcări din America protestantă. So, okay, we're going to read the introduction on page 263. Vom citi introducerea de la pagina 263 And it tells us the reason why these movements within Protestantism și ne spune de ce why aceste they started in the first place. mișcări din protestantism au început în primul rând. So let's try this again. All right. So the movement was propelled by concerns over the increasing population and power of Catholics, Jews, Seventh-day Adventists, and religious freethinkers. Mișcarea a fost propulsată de îngrijorările legate de creșterea populației și puterea catolicilor, evreilor, adventiștilor de ziua șaptea și liber cugetătorilor religioși. Increasing religious diversity generated a variety of challenges to Protestant preeminence, including objections to Christian prayers and Bible readings in public schools, Sabbath observance laws, and religious oaths. Creșterea diversității religioase a generat o varietate de provocări pentru preeminența protestantă, inclusiv obiecții față de rugăciunile creștine și citirea Bibliei în școlile publice, legile respectării sabatului și jurămintele religioase. Leaders of the Christian Amendment movement considered these challenges to be nothing less than a war on Christianity and therefore an attack on America itself. Liderii mișcării amendamentului creștin au considerat că aceste provocări nu sunt altceva decât un război împotriva creștinismului și, prin urmare, un atac asupra Americii în sine. The nation's Christian identity could be saved, the movement argued, if only the Constitution could be made Christian. Identitatea creștină a națiunii putea fi salvată, a susținut mișcarea, doar dacă Constituția ar putea fi creștinată. So the Christian Amendment movement Deci, mișcarea amendamentului creștin felt threatened. s-a simțit amenințată. They felt like there was a war on Christianity.
Ei au simțit că ca și cum era un război asupra creștinismului. And that meant an attack on America itself. Și asta însemna un atac împotriva Americii însăși. And who did they feel threatened by? Și de cine s-au simțit ei amenințați? The Catholics, De catolici, the Jews, de evrei, Seventh-day Adventists, de adventiști de ziua șaptea and free thinkers. și liberi cugetători. So this is what was surprising to me. Asta este ce era Catolicii au fost That un element Catholics were surprinzător actually a threat to Protestants. pentru mine, pentru că catolicii erau considerați o amenințare pentru protestanți. So what is the relationship between Catholics or between the papacy and Protestantism in this time period? Care este relația dintre papalitate și protestantism în această perioadă de timp? So enmity. Deci, Many Adventists would have a hard time with this Vrăjmășie. concept multor adventiști ar fi greu because să in this înțeleagă time acest concept, period, pentru că we în have această perioadă de timp 1888. avem 1888 And in 1888, what was happening? ce se întâmpla în 1888. The Protestants wanted to pass the Sunday law. Protestanții își doreau să dea legea duminicală. And so if you don't know or understand the history Deci dacă nu știi sau nu înțelegi istoria between the Protestants and the Catholics, între protestanți și catolici, it might be easy for you to believe that they had some secret alliance with the Ar fi- papacy. ar fi ușor să crezi că ar exista un alianță secretă But între ei as și we'll see, papalitate. that is simply not the case. Dar, după cum vedeți, asta nu este We're cazul. going to look at another quote. Ne vom uita la un alt citat. This is not the one. Okay, in spite of themselves, Romanists declared that the observance of Sunday by the Protestants is an homage they pay in spite of themselves to the authority of the Catholic Church. Romaniștii declară că păzirea duminicii de către protestanți este un omagiu pe care ei îl aduc fără voia lor autorității Bisericii Catolice. The enforcement of Sunday keeping on the part of the Protestant churches is an enforcement of the worship of the papacy of the beast. Impunerea păzirii duminicii din partea bisericilor protestante este o impunere a închinării la papalitate, la fiară. Those who understand the claims of the fourth commandment choose to observe the false instead of the true Sabbath are thereby paying homage to that power by which alone it is commanded. Aceia care, înțelegând cerințele poruncii a patra, aleg să păzească sabatul fals în locul celui adevărat, aduc prin aceasta închinare acelei puteri prin care a fost poruncită. But in the very act of enforcing a religious duty by secular power, Însă, chiar prin actul impunerii unei datorii religioase de către puterea civilă, the churches would themselves form an image to the beast. bisericile vor face un chip al fiarei. Hence, the enforcement of Sunday keeping in the United States would be an enforcement of the worship of the beast and his image. De aceea, impunerea păzirii duminicii în Statele Unite va fi o impunere a închinării la fiară și a chipului ei. So here we can see that in spite of themselves, Aici putem vedea că, în ciuda they were paying homage to the papacy.
părerii lor, ei totuși ofereau omagiu Even though the papalității. Protestants may have a disdain for the Catholics, that didn't change the fact. Chiar dacă protestanții urau catolicii, asta nu schimba situația. If they forced an observance of a Sunday law, Dacă ei forțau supunerea legii duminicale, they would have been paying homage to the papacy. ei plăteau sau ofereau omagiu papalității. In the history of the 1800s, is there a friendship between Catholics and Protestants? Iar istoria anilor 1800 dintre prietenii We will și see dintre that history protestanți și tells us catolici. no. Vom vedea ce ne spune această istorie acum. Okay, so now we're going to get into the main purpose of my study. Acum vom ajunge la scopul principal al studiului nostru. How does history show us that Protestants and Catholics are at enmity? Cum ne arată istoria că protestanții și catolicii sunt în vrăjmășie? Who are the nativists and how do they fit into the story? Cine sunt nativiștii și cum se potrivesc ei în această istorie? We're going to be looking at the persecution of the Catholics, but Yeah. more specifically the Irish Catholics. Ne vom uita la persecuția catolicilor, dar în mod deosebit a catolicilor irlandezi. And there is another document that's been written by Jared Goldstein. Mai este un alt document care a fost făcut de Jared Goldstein And it was shared in the media broadcast group. și a fost împărtășit în grupul Media Broadcast. And it's entitled Unfit for the Constitution, Nativism and the Constitution from the Founding Fathers to Donald Trump. Titlul este Unfit for the Constitution, Native... N-am reușit să-l I traduc. found this document fascinating and it began Dr. my Donald Trump. journey into figuring out who the know-nothings were. Am găsit acest document interesant. We're going to start by reading a few quotes from the introduction. Vom citi câteva citate din introducere. Okay. Okay, this is the nativist idea. Aceasta este ideea nativistă. This article tells the story of an idea. Aceasta spune istoria unei idei. It's an old idea, an ugly idea, and a discredited idea. Este o idee veche, o idee discreditată. It is a nativist idea, and the idea that the United States Constitution was made only for some people, while others should be excluded. Este ideea că Constituția Statelor Unite a fost făcută doar pentru unii oameni și alții ar trebui să fie excluși. While others should be excluded from entering the country out of suspicion that their race or religion make them likely to harbor hostility to the nation's constitutional principles. Alții ar trebui să fie excluși de la intrare în țară pentru că prezența lor este un pericol pentru principiile constituționale ale țării. So who are the nativists? Deci cine sunt nativiștii? Nativists believe that they were the true Native Americans. Nativiștii susțin că ei au fost adevărații nativi americani. This was despite the fact that they were immigrants themselves. Asta este în ciuda faptului că ei înșiși erau și ei tot imigranți. So sometimes they would call themselves real Americans or 100% American or just plain old Americans. Câteodată ei se autonumeau americani adevărați sau americani. In response to the waves of immigration in the mid-19th century, ca răspuns la valurile de imigranți la jumătatea secolului XIX, nativists created political parties and tried to limit the rights of immigration.
nativiști, nativiști, nativiștii au încercat să limiteze drepturile imigranților. All right, we're going to look at, this still is in the introduction of this document. Încă suntem în introducerea acestui document, So we're going to read this paragraph as well. deci vom citi și acest paragraf. Roosevelt expressed what has become the conventional understanding of American nationalism. Roosevelt a exprimat That what unites the nation and what ceea ce a makes devenit America înțelegerea- America ceea ce a devenit înțelegerea convențională a naționalismului american, că ceea ce unește națiunea și ceea ce face America is a să fie shared America devotion to a common creed of liberty, este equality, and democracy. este un crez comun legat de libertate, egalitate și democrație. A creed expressed in the Declaration of Independence and the Constitution. Un crez exprimat în Declarația de Independență și în Constituție. In the conventional understanding, the America Creed consists of a universal set of principles that can be embraced by anyone without regard to race, religion, or ancestry. În înțelegerea convențională, crezul american constă dintr-un set universal de principii care pot fi îmbrățișate de oricine, fără a ține seama de rasă, religie sau strămoși. And as Roosevelt claimed, American national identity has always meant devotion to the America Creed and has never been about race or ancestry. Și, așa cum susținea Roosevelt, identitatea națională americană întotdeauna a însemnat devotament față de crezul american și nu a fost niciodată despre rasă sau As this strămoși. article shows, however, După cum arată acest articol, totuși, for most of American history, the dominant view that has guided American policies has been the nativist belief that only people who share the nation's dominant ethnicity and religion are capable of constitutional devotion, while others must be excluded because of the dangers they are suspected to pose to the nation's fundamental values. după cum arată acest articol, totuși, pentru cea mai mare parte a istoriei americane, opinia dominantă care a ghidat politicile americane a fost credința nativistă că numai oamenii care împărtășesc etnia și religia dominantă a națiunii sunt capabili de devotament constituțional, în timp ce alții trebuie să fie excluși din cauza pericolului pe care sunt bănuiți că îl prezintă față de valorile fundamentale ale națiunii. An example of this is in the 1840s. Un exemplu în acest sens este în anii 1840, The Know-Nothings. Know-Nothings, adică Partidul Politic Nativist, So they're a nativist political party, așa se numea partidul acesta, înseamnă literal and they neștiutorii. opposed Irish immigration Ei s-au opus imigrării irlandezilor based on a belief that Catholicism was incompatible with the Constitution. pe baza credinței că catolicismul este incompatibil cu Constituția. So before we dive into the Know-Nothings, Înainte să ne ocupăm de acest we're going partid, to review history that's prior to that time. vreau să revizuim o istorie de dinainte de acel timp. So I'm going to draw a timeline, Vom and desena it's o just a linie de timeline timp. showing different events that occurred. Sunt diferite evenimente care au avut loc And these events will show that Protestants did indeed feel threatened by the Catholics. și aceste evenimente vor arăta că protestanții într-adevăr s-au simțit amenințați de către catolici, Specifically the Irish Catholics. în mod specific de catolicii irlandezi. My hope is that this history will indeed show us
Speranța mea este că istoria, într-adevăr, ne va that there arăta is no friendship between the Catholics and Protestant America. că nu există nicio prietenie între catolici And these și are just a few America events that protestantă. promote the nativist idea. Acestea sunt doar câteva evenimente care promovează ideea nativistă. Okay. I'm going to, what we got there? Okay, hopefully. Okay, so this is the Dark Ages. And in Massachusetts, I can't really say that. There was a law passed in 1700. S-a dat o lege în anii 1700 and it forbade the Catholics to, you can see that, it forbade the Catholics to reside in the colony. și le-a interzis catolicilor să locuiască în And colonie the penalty for them was imprisonment and execution. și pedeapsa pentru ei era închisoare sau execuție. So we'll just say that they were banned, I guess. Then we have 1798, which Apoi avem anii 1798, which the dark ages have ended. În care s-au sfârșit And in 1831, Evul Mediu întunecat, iar în 1831 you have St. Mary's Catholic Church. avem Biserica Catolică a Sfântei Marii, burnt to the ground. care a fost So this church was in New York. arsă până la pământ, deci această biserică a fost în New York. And actually beginning in the 1830s, Începând în anii 1830, the city had experienced several outbreaks of riots and violence. orașul a experimentat câteva proteste și violență. And this was led by nativists against the Catholics. Și aceasta a fost condus de nativiști împotriva catolicilor. So after this church was burned, Deci după ce această biserică a fost arsă, they rebuilt it ei au reconstruit-o and they actually set up a brick wall that protected it. și au stabilit un zid de piatră care a protejat-o. There were frequent brawls and street riots between the Protestants and Catholics. Erau foarte multe lupte de stradă între protestanți și catolici. And this led them to form a self-defense group in 1836. Și asta i-a condus să formeze un grup de autoapărare în 1836. So this shows us how bad the situation was. Asta ne arată cât de rea era situația. In following years, În următorii ani, nativist mobs had advanced on St. Patrick's several times.
bande de nativiști au avansat asupra but catedralei were turned Sfântul back Patrick de after câteva receiving ori, reports that armed Irish defenders were behind the walls. dar s-au întors după ce au auzit că apărătorii irlandezi înarmați sunt în spatele zidurilor. So the Irish were behind the walls protecting the cathedral. Irlandezii au fost în spatele zidurilor care au protejat catedrala. And so when mobs would try to attack, Așa că atunci când they would realize that and then they would run away. vrăjmașii încercau să atace, ei realizau asta și fugeau. Another event Un alt eveniment is in 1834. Okay, and this is regarding the Ursuline Covenant riots. Eveniment este în anul 1834. So the Ursuline Convent riot. Sorry. So this happened in Charlestown, protestul de la Biserica Boston. Ursuline sau ceva de genul. Asta s-a întâmplat în Charlestown. and this convent was also burnt to the ground. It was ruined. Această biserică de asemenea a fost ruinată. The night before, a Protestant mob sacked it and burned it to the ground. Cu o noapte înainte, So the nuns that lived o there bandă and protestantă the a students distrus-o were și were forced to flee for their lives. călugărițele care locuiau acolo au fost forțate să fugă pentru viețile lor. The rioters were mostly poor Yankee laborers Aceste bande de revoltatori erau who feared and hated Irish Catholic immigrants. lucrătorii din New York săraci cărora le era frică de catolici Even though irlandezi. some of Boston's wealthiest Protestants sent their daughters to this academy. Chiar dacă protestanții cei mai bogați din Boston își Most trimiteau Yankees harbored a deep prejudice against Catholics. fiicele la academiile catolice, majoritatea celor din New York aveau o prejudiciu Since foarte they were puternic constantly împotriva suspicious catolicilor. of popery. De aceea erau în mod constant suspicioși asupra papalității. And because of this, they were eager to hear malicious rumors that began to spread about this convent. Și din cauza aceasta erau foarte dornici să răspândească So there are zvonuri various causes that neadevărate. led indirectly to its destruction. Sunt diverse cauze care au dus la această distrugere, But among the most prominent were rumors. dar printre cei mai proeminenți erau aceste zvonuri neadevărate. The rumor was that nuns were being confined against their will. Problema, de exemplu, zvonuri erau că călugărițele So they erau actually had people ținute that acolo went to împotriva investigate this. voinței lor, așa că aveau oameni care au mers să investigheze asta. And they interviewed a sister there, Sister Mary, Și au intervievat o and soră de acolo and she informed them that she was at liberty to leave the institution anytime she chose. și le-a spus că era liberă să plece oricând voia. So they left perfectly satisfied in their own minds Așa că au plecat that satisfăcuți the rumors were definitely erroneous and the reports were not true.
că zvonurile erau eronate și rapoartele nu erau adevărate. But it was too late to notify the public of the results of the visit Dar before the attack. dar era prea târziu să le spună oamenilor despre rezultatele vizitelor înainte de atac. So they wanted to inform the public that everything's okay, Au vrut să le spună publicului But it că was totul too a late. fost în regulă, dar totul a fost prea what târziu. I found fascinating when I was doing this study Ceea ce am găsit fascinant atunci când am făcut acest studiu is that a lot of the events este că how do I say this? multe They evenimente, did some of them occurred because of lies multe or au avut loc din definitely pricina lies or rumors definitely made the situation worse. multe minciuni. Deci multe minciuni au făcut situația să And fie we mult mai know rea. for our time period, Și noi știm din perioada our noastră de test timp, is equality, testul nostru este egalitate, but the base of that test comes in which stream of information we choose. însă baza acestui test este ce sursă de informații So if the information we're receiving is a conspiracy theory, dacă sursa pe care noi o primim este o teorie a conspirației, we won't be on the right side of equality. nu vom fi de partea corectă a egalității. And by believing some of these conspiracies Deci prin or rumors, a crede une dintre aceste conspirații sau horrible things rumori, can take place. pot avea loc lucruri oribile. So I'm under the assumption that I speak until now is a break, correct? And then we meet again at 11? Acum e pauza, da? Și apoi ne întâlnim din nou la ora 9. So I'm just gonna stop here and we'll pick up where we left off. Ne vom opri aici și vom continua de unde am rămas. So if we can just kneel in a word of prayer. Dacă putem să ne îngenunchem un cuvânt de rugăciune. God of heaven, Părinte Ceresc, I thank you so much for the opportunity to look into history. îți mulțumim foarte mult pentru oportunitatea de a ne uita în istorie. I thank you for sending us light from heaven, Îți mulțumim că ne-ai trimis lumină din cer, that we can understand, by understanding the past, we can understand the future. pentru că dacă înțelegem trecutul, înțelegem și viitorul. I pray for all of us, Lord, that we would have our eyes open Mă rog pentru toți să avem ochii deschiși to the truths that you're trying to teach us. pentru adevărurile pe care încerci să ne înveți. May we understand them Ajută-ne să le înțelegem, so that we can share them. astfel încât să le împărtășim. In Jesus' name I pray. Ne rugăm în numele lui Isus. Amen. Amin.